Partidul Democrat a început să ia în calcul o eventuală scoatere din cursa pentru Casa Albă lui Joe Biden, asta din cauza faptului că președintele american pare tot mai rupt de realitate. În mai puțin de o săptămână și-a uitat cuvintele în timpul unui discurs și a plecat dezorientat într-un moment al summitului G7 din Italia, desfășurat în urmă cu câteva zile. Președintele american Joe Biden poate pierde șansa de a-și menține candidatura pentru președinția Statelor Unite ale Americii. Democrații iau în considerare această variantă după ce în ultimul timp liderul de la Casa Albă a părut desprins de realitate în repetate rânduri. În doar câteva zile, acesta a fost implicat în 3 incidente ce îi pun sub semnul întrebării sănătatea mentală. În timpul unei declarații făcute în cadrul unei strângeri de fonduri din Los Angeles, acesta a pierdut șirul cuvintelor în fața a 10 de persoane prezente la eveniment. El a făcut mai multe pauze în timp ce vorbea și se uita în gol, ori se bloca în timp ce era pe scenă. Un moment asemănător a avut loc la summitul G7 din Italia, organizat la finalul săptămânii trecute. Joe Biden se afla într-un grup cu mai mulți oficiali când a plecat confuz și s-a întors cu spatele la doar câțiva metri de membrii adunării. A fost nevoie ca prim-ministrul Italiei, Giorgia Meloni, să intervină pentru a-l aduce pe acesta înapoi la grup. Momentele de confuzie ale lui Joe Biden s-au viralizat rapid pe rețelele sociale și au strâns un val de reacții negative din partea internauților, care susțin că este vizibil că președintele american se confruntă cu probleme de sănătate. Casa Albă a negat toate acuzațiile aduse și a declarat că videoclipurile apărute în spațiu public sunt false, iar acestea nu sunt primele episoade de acest gen. În trecut, Joe Biden a fost surprins în timp ce dădea mâna cu oameni invizibili, vorbea cu excavatoare sau părea complet rătăcit. Cu toate acestea, 65% dintre americani consideră că Biden nu este apt să conducă țara. El este susținut în proporție de 37,4% dintre americani până acum, în timp ce procentajul contracandidatului său republican Donald Trump este de 50%.